Ia zi, domnul Ciurizi, salam! Opa!
Doru! Care îi se potrivește până la 2 milioane, mă! În toată lumea! Auzi tu, Dore? Dar nu te pune solo! După care strofele ale noastre, care să știe, dar nu te pune! Pentru Doru! Și dușmanii lui! Pentru Doru și dușmanii lui. Se știe! Pentru Tudor! Pentru toți prietenii lui s-a dat 50 de euro! Să ai valorat! Dar nu te pune! Dar nu te pune! Nu te pune! Nu te pune! Dar nu te mai pune cu mine! Nu te pune! Dar nu te pune! Nu te pune! Solo! Șuta Emi! Una m-a mișcat! Pentru cel mai tare Barasan, Doru! A fost difuzată pe MTV România. Se zice stop.